Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi o să discutăm despre nuci, dar nu o să discutăm despre cultura nucului propriu-zisă, ci o să discutăm despre condițiile în care putem tăia un nuc de pe proprietatea noastră, indiferent că este o proprietate aflată în intravilan sau o proprietate aflată în extravilan, indiferent că vorbim despre nuci răzleți, indiferent că vorbim despre plantații de nuci, pentru că, după cum bine știți, unii dintre dumneavoastră sau unii nu știți și veți afla astăzi, nucul în țara noastră, la fel ca și în cazul castanului comestibil, este o specie protejată. Adică el este protejat prin lege și toate acțiunile noastre de îndepărtare, de eliminare permanentă de pe orice proprietate sau din orice zonă, trebuie făcută în condițiile legii. Ca și în cazul meu, după cum vedeți acest nuc care este lângă un acostament de drum aici și este pe un teren pe care urmează să-l cumpăr, va trebui să mă supun legii pentru a-l putea elimina din această zonă. Care sunt condițiile, ce spune legea și cum putem face această acțiune, veți afla în minutele următoare împreună cu mine. Așa că haideți să vedem despre ce este vorba. Dar, dragilor, înainte de a lua acest utilaj și a pune gândărul nucului și a-l da jos sau cum vreți dumneavoastră să faceți, trebuie să țineți cont de un singur lucru, că statul nostru reglementează condițiile în care putem elimina acești pomi printr-o lege, și anume 348 pe 2003, articolul 14 alineatul 1, dacă nu mă înșel, în care este reglementată. Sunt date detaliile în care noi putem elimina complet un nuc, indiferent de felul proprietății pe care se află acesta și indiferent dacă dumneavoastră sunteți o persoană fizică sau o persoană juridică. Și trebuie să țineți cont de acest aspect, pentru că au fost cazuri în care autoritățile s-au autosesizat, văzând oameni care au tăiat nuci pur și simplu în curtea lor sau așa mai departe, și au venit și au aplicat sancțiuni. Și sancțiunile nu sunt deloc neglijabile, sunt de la 5.000 la 10.000 de lei, destul de mari, nu? Ei bine, este foarte simplu, trebuie să consultăm legea și haideți să vă spun care sunt condițiile în care putem face această acțiune legal, din punct de vedere legal, și totodată ce anume autorizații vă trebuie. Bineînțeles, pentru a elimina un nuc ne trebuie o autorizație. Autorizația se obține de la primărie, mergeți acolo, de la Consiliul Local, faceți o cerere pentru eliminarea unui nuc dintr-un anumit motiv, pentru că motivele vă voi spune imediat care sunt după ce vă spun cum obțineți autorizația. După ce aveți avizul primăriei, mergeți la direcția agricolă de care aparține terenul respectiv unde vreți să eliminați nucul și faceți o cerere în baza avizului de la primărie pe care v-a fost eliberat. După aceea, cei de la direcția agricolă vor veni în prealabil la locul faptei, vor inspecta dacă dumneavoastră a spus adevărul în ceea ce privește nucul, că el îndeplinește condițiile pentru a fi tăiat, vă dă avizul, luați o copie de la ei, mergeți la primărie și după aceea mergeți la direcția silvică, care va veni, va marca pomul respectiv și după aceea îl veți putea tăia. Dar care sunt criteriile în baza căreia puteți să cereți această autorizație? Ei bine, foarte simplu. Primul dintre ele este ca pomul, exact ca și în acest caz, este să prezinte cel puțin 60% din coronamentul lui crengi uscate. Și după cum vedeți, nucul acesta din spatele meu, chiar dacă este un soi bun, el prezintă cel puțin 60% din coronament uscăciune. Atunci puteți cere autorizația. Cel de-al doilea criteriu ar fi că nucul se află undeva unde împiedică acostamentul drumului, cum este și în acest caz, aici în spatele meu este un drum, după cum îl vedeți, sau pur și simplu liniile de înaltă pe care le vedeți acolo în spatele meu. De asemenea, dumneavoastră puteți merge să cereți o autorizație pentru îndepărtarea nucului. Și nu în ultimul caz, și cel mai important, dumneavoastră puteți cere această autorizație acolo unde urmează a fi făcută o construcție, fie că este de interes local, fie că este de interes național, sau pur și simplu o construcție proprietate privată, iar nucul vine pe amplasamentul acestei construcții sau în apropierea, în imediată apropierea lui, și astfel dumneavoastră nu puteți executa construcția fără ca să eliminați nucul. Curios, nu? Haideți că până la urmă nu este chiar atât de greu să eliminăm o specie protejată despre un teren. Eu vă sfătuiesc să nu le eliminați decât în cazuri de maximă necesitate, pentru că nucul este un pom care dă niște fructe cu niște beneficii extraordinare pentru sănătatea noastră. La fel ca în cazul meu, eu sunt obligat să-l tai, pentru că, așa cum am spus, este terenul care a fost retrocedat, pe care sper să îl cumpăr acum. Voi avea destul de mult de muncă aici pe el, după cum am auzit și căței în partea cealaltă. Se vede și gardul meu undeva aici, sper să-mi ajute Dumnezeu să-l cumpăr și să fac o livadă minunată și o grădină aici în zonă.
Sper că v-a fost de folos acest videoclip. Cam acestea sunt condițiile legii în care puteți elimina un nuc. Eu le-am cercetat pentru că trebuie să le elimin pe acesta din spatele meu și dumneavoastră ar trebui să țineți cont cât de rigorile legii, pentru că v-am spus, puteți fi pasibil de o amendă destul de mare. Trebuia să spun mai înainte, dar o să spun chiar acum. Pentru oamenii minunați din alte țări care mă urmăresc, aceste detalii pe care le-am dat eu sunt valabile doar pe teritoriul acestei țări unde filmăm acest videoclip, și anume România. Dacă sunteți în altă țară și vă interesează acest aspect sau pentru o altă specie protejată, ar trebui să consultați legislație de specialitate sau să mergeți la un avocat și la un jurist, iar acela vă va îndruma. Gata cu poveștile, este weekend, un weekend plăcut vă doresc și dumneavoastră. Merg și eu că trebuie să-mi scot finii la biserică și să ne revedem cu bine la următorul material. V-am pupat!